Dacă ai ști că zodia ta are un punct slab care îți sabotează viața, ai vrea să-l vezi? Fiecare zodie are o calitate, dar fiecare calitate ascunde un defect. Iar de cele mai multe ori, exact ceea ce te face puternic este și ceea ce te distruge. Rămâi până la final, pentru că una dintre aceste zodii are cel mai periculos tipar dintre toate. Berbec, curajul lui devine impulsivitate. Taur, stabilitatea devine blocaj. Gemeni, inteligența devine confuzie. Rac, empatia devine dependență emoțională. Leu, încrederea devine ego. Fecioară, analiza devine anxietate. Balanță, pacea devine indecizie. Scorpion, intensitatea devine obsesie. Săgetător, libertatea devine fugă. Capricorn, ambiția devine gol interior. Vărsător, independența devine izolare. Pești, sensibilitatea devine iluzie. Problema nu este cine ești. Problema este când nu vezi când ai trecut limita. Dacă ai ajuns aici, înseamnă că ai văzut adevărul. Scrie zodia ta în comentarii. Acesta este Cuvinte cu Suflet. Abonează-te, pentru că uneori, cea mai periculoasă iluzie este despre tine